îți aduci aminte ginerică când erai fecior. Iubeai fetele, mai doamne, te iubeai acolo. Dar astăzi te-ai însurat de leano, draga mea. Ți-ai luat macio, fost mai drag de leano, draga mea. Milano, draga mea, ți-ai luat ce-o fost mai drag, Milano, draga mea. Ce-ți-ai dorit, e mai cu spine, da.
Să-i luăm macho, fost mai drag, îi mai costine, da. Dar am contat insurat, n-am o dragă mea. Să-i luăm macho, fost mai drag, îi la n-o dragă mea.
ați venit. Hai, intrați. Cine e mamă de viță bună, nașule, măi? Și o viță și bună, nașule. Cine e mamă de viță bună, nașule, măi? Botează și coloane, nașule, măi. Cine orde ghițelea, nașule, măi. Nu mănâncă nici n-o bea, nașule, măi. Cine orde ghițelea, nașule, măi. Nu mănâncă nici n-o bea, nașule, măi. Thank you.
Thank you.
Floricele de pe vale, adunați-vă pe tale. Să vă strâng într-o cunună, n-așa ca să mi le pună. Fă-ți nașa fină frumoasă, că astăzi mă îmbrac mireasă. Pune-i nașa voastră, că de azi m-am
și tot ce vă doriți. Dar astăzi te-ai însurat, Ileanu, draga mea. Frumoasă mireasa inuma, Ileanu, draga mea. Dar astăzi te-ai însurat, Ileanu, draga mea. Frumoasă mireasa inuma, Ileanu, draga mea. Și-mi dă viața pentru ea, mă. Nu mai spună nimic, mireasa mea, mă. Îmi dă viața pentru ea, mă. Nu mai spună nimic, mulțumim cineică, mireasa mea, mă. Să iubești toată viața, mă. Una în dreapta, una în stânga, una în față. Așa. Ajută-le acolo.
Eu, Marius și Cudane, sunt din la mafie. Așa, dar prindu-o și acum iau și pe aia la altă. Și acum pui în patru. Și acum trebuie și acum iau așa. Dă-n dreapta. Nu, ia. Mireasa trebuie să arunci. Eu trebuie să mănânc. Dă-i să guste, dă-i să guste. Stai că nimeni nu-i în spate. Eu trebuie să mănânc. Mireasa trebuie în spate să prinde scurta. Dar nu arunca. Dă-o și tu până la arunca. Arunca pe drumul Iana. Nu arunca, Ana. Dă-o și tu până la arunca. Nu arunca. Nu arunca. Nu arunca. Dă-mi o mână. Haide. Nu arunca. Dă-mi o mână. Frate, că arunci și doar ce te stau. Dă-i scoate. Dă-i față, stânga-n dreapta. Vina trebuie să arunc. Dă-i că dacă o arunci n-aș... Haide! Dă-i colo spana, zi-mi aici! Pavel Cosmin, cu roaba lui Dumnezeu, Ramona Georgiana,
În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește robului Dumnezeu Pavel Cosmin, roaba lui Dumnezeu Ramona Georgiana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Logodește roaba lui Dumnezeu, Ramona Georgiana, Duhului Dumnezeu, Pavel Cosmin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu, Ramona Georgiana, Duhului Dumnezeu, Pavel Cosmin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu, Ramona Georgiana, Duhului Dumnezeu, Pavel Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. În așa, în așa, fac schimb de inele. Așa, în așa. Acum, pe mâna, ascultați, pe mâna stângă de data asta, în așa, pune mirelui și după aceea și în așa. Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei tale, să nu fie omul singur pe pământ. Însuși și acum, Stăpâne, întinde mâna ta din scolo pașul tău și unește pe robul tău acesta, Pavel Cosmin, cu roaba ta, Ramona Georgiana, pentru că de către tine se întocește bărbatul cu femeia, unește într-un gând, înfrunează într-un grâu, dăruiește-le lor roadă pântecelui, dobândire de prunci bun. Că a ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. În numele del Padre, del Hijo, del Spiritu Santo, amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Se cunună robului Dumnezeu, Pavel Cosmin, cu roaba lui Dumnezeu, Ramona Georgiana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Stai încoronat el servitor de Dios, Pavel Cosmin, con la servidora de Dios, Ramona Georgiana, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Según uno robo lui Dumnezeu, Pavel Cosmin, curaba lui Dumnezeu, Ramona Georgiana, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Ramona Georgiana, cu robul lui Dumnezeu, Pavel Cosmin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Stai încoronată la servidora de Dios, Ramona Georgiana, cu un servidor de Dios, Pavel Cosmin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Ramona Georgiana, cu robul lui Dumnezeu, Pavel Cosmin, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Iar mama lui Iisus
ucenicii săi. Și sfârșindu-se vinul, a zis mama lui Iisus către dânsul, nu mai au vin. Iar Iisus i-a răspuns, ce ne privește pe mine și pe tine, femeie, ceasul meu n-a venit încă. Mama lui a zis, să faceți orice vă va spune. Ieși erau acolo 6 vase de piatră, puse pentru curățirea iudeilor, care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit, umpleți vasele cu apă și le-a umplut până sus. Apoi le-a zis, scoateți acum și duceți unului, și ei au dus. Și când unul a gustat apa care se făcuse vin și nu știa de unde este, ci numai slujitorii care scoseseră apa știau, a chemat unul pe mine și a zis, orice om pune în teu vinul cel bun și când se amețesc pune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa. Și au crezut într-însul ucenicii săi. Mărire-ți-e, Doamne, mărire-ți-e. Să zicem toți din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem, Doamne, miluiește! Doamne, a tot stăpânitorului Dumnezeul părinților noștri, rugăm uneți-i, auzi și ne miluiește. Doamne, miluiește! Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu și ocrotirea lor. Pavel, Cosmin și Ramona Georgiana, care se însoțesc unul cu altul prin taina nunții și pentru ca să li se ierte toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește! Doamne,
Mărit să fii mire ca Avram, binecuvântat să fii ca Isaac, să te mulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate poruncile lui Dumnezeu. Așa te ridici, te închid și săruți Sfânta Cruce, Sfânta Evanghelie și Sfânta Cuvânt. Mâna nașului. Așa. Și mâna nașului. Și tu, mireasă, smărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebeca, să te mulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduielile legii, ca așa a binevoit Dumnezeu. Te ridici, te închid și săruți Sfânta Cruce, Sfânta Evanghelie și Sfânta Cuvânt. Mâna nașului. Și a nașului. Iubiți mici, nași, dragi mâncași, iată-le astăzi la acest ceas al zilei, sunt alături de voi pentru a vă însoți în lucrarea dumnezeiască a Tainei Sfintei Comunii, prin care ați primit astăzi binecuvântarea lui Dumnezeu, cinstea și dragostea Lui. La Taina Nunții se binecuvintează dragostea pe care minii și-o cuvântuiesc. Și acest lucru, iată, în biserică, alături de nașii voștri, alături de prietenii voștri, de cei apropiați vouă, ați primit așadar binecuvântarea dragostei voastre pe care v-ați cuvântuit-o și care dorim să vă înconjoare în tot cursul vieții voastre. Este momentul vieții voastre când în biserică primiți cununile pe cap în bisericii, însă în chip nevăzut primiți cununile dumnezeiești ale cinstei și ale binecuvântării dumnezeiești. De aceea, adevărata cunună a bărbatului este femeia lui credincioasă, iubitoare, precum și adevărata cunună a femeii, a miresei, este bărbatul ei credincios și jertfelnic pentru familia lui. Legătura dintre mire și mireasă, Sfântul Apostol Pavel o aseamănă cu legătura dintre Hristos și biserică, biserica fiind numită mireasa lui Hristos. Și dacă Hristos pentru mireasa sa, pentru biserica sa, s-a răstignit și s-a jertfit, iată, la acest fel de dragoste, jertfelnic, este chemat și mire. De aceea Sfântul Apostol Pavel, în încheierea fragmentului care s-a citit, din Apostol, încheie așa, iar femeia să asculte sau să se teamă de bărbat. Pe bună dreptate, pentru că bărbatul devine cap femeii, cap familiei, după cum și Hristos este cap bisericii și o conduce. Însă, cinstea și respectul și ascultarea cu care mireasa este datoare față de mirele ei, trebuie să se reverse și din acțiunile mirelui, așa cum Hristos revarsă peste biserica sa, dragoste iubitoare, dragoste jertfelnică și, în ultimul rând, s-a răstignit pentru biserica sa. Așadar, mirele la o astfel de dragoste jertfelnică este chemat. De aceea, dacă El va face pentru familia lui, pentru mireasa lui, ceea ce a făcut Hristos pentru biserică, este vrednic să se bucure de cinste și de respect din partea miresii lui. Sunteți astăzi alături de nașii voștri care vă devin părinți duhovnicești și pe care îi veți cinsti și îi veți respecta în tocmai ca pe părinții voștri, pentru că ei și-au fost alături la acest moment important din viața voastră și va trebui să fie alături de voi până la sfârșitul vieții voastre, călăuzindu-vă pe calea aceasta a vieții de familie, pe care de astăzi începeți să pășiți. Și
să vă fie sprijin și ajutor, mai ales în sfatul cel bun și în cuvântul de legătură, ca din viața noastră de familie, uniți în familie, prin haina comună, să ajunge să vă mântuiți, să vă mântuiți mântuirea. Ați văzut că astăzi am înconjurat așa această masă, Sfânta Evanghelie, Sfânta Cruce, Sfântul Comunii și dansul acesta de bucurie iese și în cer, pentru că și cerul împreună cu noi se bucură că astăzi s-a născut o nouă familie, o familie creștină, care este alcătuită din noi mei și despre care Sfântul Apostol Pavel a spus că o aseamănă cu un trup tainic, adică trupul cel tainic al vieții de familie, așa după cum și biserica, este trupul cel tainic al lui Hristos. Și totuși, ca să putem înțelege mai bine legătura aceasta, unitatea aceasta din viața de familie, trebuie să ne gândim la faptul că fiecare dintre noi avem doi ochi, dar o singură vedere, două urechi, dar o singură auzi, două mâini și facem o singură lucrare, după cum două picioare și mergem pe o singură cale. Tot așa și mintea sunt doi componenți a familiei nou născute astăzi, în care a comuniei și vor trebui să meargă în timpul până la sfârșitul vieții lor. Este ziua cea mai importantă din viața voastră și dacă ați cerut binecuvântatul lui Dumnezeu, este momentul cum să vă alegeți și un sfânt care să vă fie vouă plătitor al familiei și pe care să-l cinstiți, așa cum se cuvine mai întâi în biserică, la slujba Sfântului respectiv și după aceea cu nașa. Sfântul pe care vi l-ați ales este Sfântul Ștefan. Așadar, să ne rugăm lui Dumnezeu, dar prin rugăciunea Sfântului Arhiereu Ștefan, cel întâi mucenic al lui Hristos, să vă dăruiască vouă o viață lungă, pașnică și ajutor, iar din partea noastră, părinții de Dumnezeu, o căsnicie de noi, o părinție de viață. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să aveți petrecere frumoasă.